Mulțumesc. Vreau să-l invit aici pe regizorul, actorul și șeful nostru, domnul Lucian Nuță. Bine te-am găsit. Lucian, bine ai venit. Bine ai venit. Hai să vorbim despre acest mare eveniment care se află deja la a doua ediție. Pentru că tot ai ca temă autogospodărirea și ești îmbrăcată cu acești minunați shorts. Să știi că mie îmi place. Îți place, da? E foarte bine. Așa e normal în democrație. Unuia îi place, unuia nu. Ia să vedem. Casa de producție OVO Music și Asociația Culturală OVO, la fel ca și anul trecut, se autogospodăresc. Ce bine. Da? Ai văzut? Așa. Anul trecut tu ai participat la prima gală. Exact. Și cum a fost? Vai, a fost un super concert, doamnelor și domnilor. Așa. Sala Palatului arhiplină, scena arhiplină de artiști. A fost un concert pe care cine l-a văzut e fericit. Așa, am prezentat Gala OVO Music de anul trecut. Anul acesta veți avea surprize și surprize plăcute, mai ales că aici avem cei mai importanți artiști ai muzicii ușoare românești, cele mai importante voci pe care OVO Music le-a strâns, a produs albume cu ei și avem plăcerea ca pe 18 noiembrie la Sala Palatului să vă invităm la Gala OVO Music ediția a doua, unde se vor întâmpla lucruri minunate, vor fi surprize, vom reedita niște momente care vă vor încânta, momente cu artiști cum ar fi Florin Piersic, nu dau mai multe amănunte, mai ales că este și Angela aici, deja am spus foarte mult. Hai să enumerăm. Deci Angela Similea, Ovidiu Comornic, Corina Chiriac, să luăm cu Florin Piersic, Gabriel Cotabiță, Luminița Angel, Marcel Pavel, Florin Mureșan, Carmen Rădulescu, Gabriel Dorobanțu, Mihai Constantinescu, Adrian Daminescu, Sanda Ladoși, Silvia Dumitrescu, Florin Mureșan, Sanda Ladoși, Zoia Alecu, Ileana Șipoteanu, Cornel Verbanu, Oana Sârbu, Marcel Pavel, să nu-l uităm. Cred că l-am spus eu. Deci regia artistică Lucian Nuță. Vă mulțumesc foarte mult. Regia artistică, să știți că este foarte ușor de făcut cu asemenea titani pe care i-ai alături, pentru că sunt toți profesioniști și nu trebuie să faci mare lucru, pentru că sunt și foarte ascultători. Ești tu modest, bine, ascultători ca ascultători, că suntem colegi și ne iubim între noi, dar ceea ce ai făcut anul trecut a fost meritoriu. Nu am făcut numai eu, am făcut împreună cu Ovidiu Comornic. Ovidiu, nu fi trist. Nu fi trist, el a fost alături, a fost acolo. În plus de asta avem o echipă de colaboratori cu care colaborăm perfect. Avem cei de la Sunet, Orchestra OK Band, deci nu chiar singuri. Avem niște oameni în spate de foarte mare valoare. Și bineînțeles toată conducerea Sălii Palatului împreună cu prietenul nostru Marian, pe care îl pupăm pe această cale, nu dăm mai multe detalii. Bun, eu am să te rog să-mi lași mie acest afiș. Îți las. Dacă se poate. Îți las afișul. Văd că e cald, călduț, proaspăt. Este în premieră afișul la emisiunea ta. Încă nu a fost pus în afișaj. L-am primit aseară. Am venit în emisiune la Corina cu acest afiș pentru a-l anunța și spectacolul, pentru că nici spectacolul nu a fost anunțat. Aici se-a anunțat în premieră la emisiunea. Și după o premieră urmează celelalte premiere. Noi o să-l tot anunțăm în fiecare duminică până în preziua concertului, pentru că așa mi se pare normal și așa va fi cu adevărat foarte bine. Eu îți mulțumesc foarte mult, Lucian, eu îți doresc să fii sănătos, că văd că și tu ești un pic răcit și eu. Pe toți ne paște schimbarea de vreme, așa cu un pic de guturai, dar să sperăm că până în noiembrie ne revenim. Ne revenim și va fi extraordinar. E în regulă. Mulțumesc foarte mult, mult succes, felicitări casei OVO Music, felicitări tuturor colaboratorilor și mai ales voi că ați ajuns cu bine la a doua ediție. Yeah!